desfăcut turbina, băgat-o la spălat. Asta e geometria. Aici sunt urmele unde lucra, deci avea un pic de mizerie. Se vede care ori a ajuns, ori plecat. Se vede zona asta. După care, după spălare, vom băga la sablat. Și după sablare o vom pune pe stand și vom vedea dacă trebuie sau nu trebuie să-i facem un reglaj.